Mișto bicicleta, ia uite. S-a ținut cu noi băiatul. 2 kW. La 1000 de abonați, Cosmin promite că o să iasă mai des cu noi la plimbare. Apa din Dâmbovița, frate, care o dă cu toată mâzga pe stradă. Firea! Și bun venit la încă un episod de noapte. Avem pe aici pe Suzy Nocturna, pe Ninja, Kawasaki și Honda Action. Avem aici pe Mihăiță și pe Cosmin, au făcut schimb ei de motoare. E doar lui Mihăiță de Honda, asta a fost a lui, de a avut lui Cosmin. Ia auzi, Blanao. Și mergem să vedem ce mai e pe la sediu. Come on, let's go! Da, așa e, când schimbi motocicleta trebuie să te obișnuiești un pic cu ea. Dreapta? A, vrea să-i dea, să vadă cum merge, ok. Nu știu dacă am mai mers Cosmin până acum cu Ninja, da, na. Și vreau să vă mulțumesc tuturor celor care s-au abonat, celor care n-au făcut-o încă. Vă doresc să vă abonați pentru că voi posta mai multe episoade anul acesta. Sper din ce în ce mai interesante și cu cât mai mult conținut frumos. Hai că e verde. A, știa asta ceva, că se face verde. A, bravo. A, rămas în urmă. Să respectăm culoarea semaforului. Știa, mă fac să-mi fie dor de Ninja și de turație de plajă, aia de turație lungă. Blanao, concert, cel mai frumos sunet este în tunel. Mergem puțin la sediul central să vedem ce-i pe acolo. Uite. Electric versus benzinache. Marfă bicicleta asta. Uite că-i dă băiatul. Mișto bicicleta, ia uite. S-a ținut cu noi băiatul. Foarte tare, foarte șmecheră. Blanao. Ai văzut cum a luat turba aia până la viitorul? E foarte șmecheră, că e ușoară, frate, și faci, ai și viteză și faci ce vrei din ea. Tocmai de asta e frumos și cu Supermoto, dar în curând cred că o să ne dăm cu toții pe astea electrice. Problema e că n-au sunetul ăsta. Sunt curios cum faci wheelie cu bicicleta aia. Ce bicicletă e asta? Salut, ce bicicletă e asta? Așa ai cumpărat-o direct? Electrică, bro.
Bultacu. Mă dau cu asta, nu mai am pești și mă dau cu ea. Ce putere are? 2 kW. Foarte mișto. Deci nu-l prins pe băiatul ăsta în trafic. Foarte tare. Dacă te uiți la clip, ești tare să-mi bat piciorul. Foarte tare bicicleta. Chiar ar trebui să ne orientăm mai mult către aceste tipuri de vehicule. Cel puțin pe căldura, știi că se merită decât să iei mașina prin oraș. Dacă nu ai treabă... Dacă ai treabă doar să ajungi până undeva, să rezolvi ceva probleme, chiar nu se merită să iei mașina. Este o aglomerație în orașul ăsta de... Și am ajuns aici un pic la sediul central, Too Fast Too Furious, România, Bucarest. Uite, s-a întors, Ninja revine. Mamă, ce se duce cu bicicleta aia. Și suntem aici cu Mihăiță, cu Cosmin și cu încă un camarad de drum care ni s-a alăturat la sediu central Fast and the Furious Bucarest. Ok, s-ar putea să mi se ducă bateria la GoPro iarăși, pentru că na, așa e GoPro. Hai! Și mulțumesc încă o dată că ne-ați urmărit în această aventură nocturnă. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă n-ați făcut-o încă. Și puteți să ne urmăriți și pe contul de Instagram, pe Exemoto. Așa că până data viitoare, v-am pupat. Ciao! La 1000 de abonați, Cosmin promite că o să iasă mai des cu noi la plimbare. Nu-i așa? Așa e, nu? Nu mă aude, dar promite. Am zis că la 1000 de abonați o să ieși și tu mai des cu noi la plimbare. Hai să-l încurajăm. Ușurel că este ud. Degeaba aud ăștia străzile și le curăță, că tot am făcut pană cu bicicleta. Ești nebun și plus că este apa din Dâmbovița, frate, care o dă cu toată mâzga pe stradă. Firea! Plus că apa aia care udă strada este din Dâmbovița, plină de mâzgă și alunecă în draci. E numai vina lui Firea. Cred că Marius de la Bucarest Bike Traffic m-ar susține. Auto-l pe Mihăiță. Și el mă susține. Bye bye! Po, da, mult fumezi. Merge Mihăiță un kilometru, hopa, să-i mai aprind o țigară. Auzi, dar fi tare să-și dea gaură în cască, în vizieră pe aici. Așa, da. Mereu când ești la o plimbare te întâlnești cu persoane tot mai interesante.